Salut, numele meu este Bogdan și în acest clip vă prezint aparatul Radarcan 6RC, un dispozitiv electronic cu ultrasunete pentru alungarea șoarecilor, șobolanilor, gândacilor de bucătărie și altor tipuri de rozătoare sau insecte târătoare cunoscute. Aparatul vine ambalat așa. În interior aveți instrucțiunile de utilizare traduse în limba română, precum și certificatul de garanție. Aparatul este unul de mici dimensiuni, fără butoane și fără necesitatea setării unor parametri complicați de funcționare. Doar introduceți aparatul în orice priză normală de 220 de volți așa și acesta va începe să emită ultrasunete prin intermediul acestei boxe, acoperind aproximativ 20 de metri pătrați. Acest LED de culoare roșie se va aprinde, indicând buna funcționare a produsului, întrucât dumneavoastră nu veți auzi nimic. Aparatul este destinat uzului interior, deci nu îl expuneți apei sau temperaturilor extreme. Prezintă o serie de avantaje și anume faptul că nu folosește substanțe toxice, nu produce fum sau mirosuri neplăcute și este complet silențios. Nu va afecta omul sau animalele de companie și poate fi folosit oriunde este nevoie, acasă, la birou, în școli și grădinițe, biblioteci, spații publice, magazine alimentare, etc. În descrierea acestui clip aveți un link direct către pagina produsului de pe site-ul nostru, de unde îl și puteți comanda. Pentru informații suplimentare, vizitați rubrica de contact și intrați în legătură directă cu unul dintre consultanții noștri de vânzări.